Bună! Numele meu este Cristina și fac parte din proiectul Erasmus Plus din cadrul liceului Gheorghe Asachi Focșani. Iar astăzi vă voi prezenta atracțiile turistice din Vrancea. Să începem cu Focșani, principalul oraș al regiunii. Este un loc plin de viață, cu cafenele, magazine și oameni prietenoși. Poți vizita Muzeul Unirii, unde afli despre unirea României din 1859. Biletul costă aproximativ 15 lei. Piața centrală arată foarte bine seara, cu lumini și muzică, iar în zonă sunt multe restaurante bune unde poți gusta mâncăruri locale. Apoi, merită să vezi mausoleumul de la Mărășești. Este unul dintre cele mai importante monumente din primul război mondial din România. În interior, poți vizita galeriile subterane și locurile unde sunt îngropați soldații români. Biletul costă în jur de 10 lei, iar experiența este emoționantă. Vrancea este renumită și pentru vinurile sale. La Odobești și Panciu poți vizita podgorii, gusta vinuri locale și afla cum sunt produse. Un tur de degustare costă aproximativ 60 de lei, iar gazdele sunt foarte primitoare. Dacă vrei să simți spiritul local, mergi la un târg tradițional. Vei găsi obiecte artizanale, haine colorate și mâncăruri delicioase, precum sarmale sau mămăligă cu brânză. Unul dintre cele mai interesante locuri din Vrancea este Focul Viu de la Andreiașu. Este un fenomen natural de gaze care ard direct din pământ, zi și noapte, și este spectaculos de privit. Peisajul este și mai frumos la apus. Dacă îți place natura, trebuie să vizitezi Lepșa și Cascada Putna. Aerul este curat, pădurea frumoasă, iar sunetul cascadei relaxant. Poți înopta într-o pensiune montană pentru aproximativ 200 de lei pe noapte, cu mic dejun inclus. Vrancea are din toate: istorie, munți, mâncare bună și oameni prietenoși. Dacă o vizitezi odată, cu siguranță vei dori să te întorci. Câteva sfaturi utile. Încearcă mâncare locală. În satele mici poți gusta brânză proaspătă, sarmale sau mămăligă cu brânză. Multe pensiuni oferă mâncăruri gătite în casă din ingrediente locale. Poți vedea urși în siguranță. În zona Lepșa există puncte de observare unde poți urmări animale sălbatice, inclusiv urși și căprioare, alături de ghizi locali. Ia numerar cu tine. În zonele montane, cum sunt Lepșa sau Andreiașu, unele magazine și pensiuni nu acceptă plata cu cardul, așa că este bine să ai bani cash. Localnicii sunt foarte prietenoși. Oamenii din Vrancea adoră să vorbească cu vizitatorii. Dacă le ceri indicații, s-ar putea chiar să-ți spună o legendă locală sau să te invite la o băutură făcută în casă. Acesta este finalul proiectului nostru. Sper că v-a plăcut și că v-am făcut curioși să ne vizitați.